Bună și bine ați venit la un nou video. Astăzi am doi invitați speciali, pe mama și pe tata. Invers. Hai că am început bine. Pe tata și pe mama. Corect. Deci ne vedem mai des. Da. Deci, pe tata și pe mama. Acum am zis bine, da? Okay. Am început bine oricum. Și vom face joculețul Am-N-Am. Dacă nu știți despre ce e vorba, practic eu am ales niște întrebări. Unele mai picante, altele mai puțin picante. Sper ca la final să nu iasă cu bătaie. Și vom avea niște foițe pe care scrie am sau n-am. Și în funcție de răspunsul, adică dacă ai făcut lucrul ăla, arăți am. Și dacă nu, e n-am. Ok? Sunteți pregătiți? Nu? Dacă ne-am așezat aici, ne asumăm. Bine. Prima întrebare. Am fost mahmur rău de tot vreodată în viața asta? Măcar ne potrivim. Băi, voi ați văzut ceva înainte? Nu. De 18 ani. Așa. Următoarea întrebare. Am adormit în public. Habar n-am. Ne? Eu Dar nu tu țin când? minte. Nu mai știu, dar parcă mi-aduc aminte că am adormit. Ah, ok. Probabil la birou adorm. Dacă am dormit, nu țin minte. Corect, da. Am râs atât de tare încât am făcut pe mine. Cred că. Am vrut Eu sunt singura. Am căutat în mesajele partenerului. Facebook, telefon. Nu, eu nu. Și ai găsit ceva? Nu. Ah, e bine. Am mințit în legătură cu vârsta mea. Băi, Da. de obicei când merg la medic nu prea știu eu ce vârstă am, că ăla nu mă întreabă anul naștere, mă întreabă vârsta și nu. Bă, da, asta filmează, da? Sperăm. Da, filmează. Ok. Așa. Da, te întreabă. A, și uiți. Păi uite, aveam De-aia 9 ani, ia să- aveam 9 ani. Aia nu înseamnă că minți, ce? Să le marchez. Nu, că n-am... Nu uit la care urmate, mie deja îmi curg Da. lacrimile și mi se întinde machiajul. Ce? Stau și mă gândesc de obicei ce vârstă am. Asta e cea mai Bine, dificilă dar asta nu întrebare. înseamnă că minți, înseamnă că Am nu înțeles. știi. M-am bătut cu cineva. Nu m-am bătut cu nimeni. Da? În copilărie. Eu nu, nici Bine. măcar. Ei, Toată cum, viața. eu cu Silvia nu te-ai păruit? Ei, dar aia nu-i bătaie și a Ba fost așa. da! Tot bătaie se numește. Bine, am. Și vânătai înseamnă, cu vânătai trebuie să fie bătaie. Da, bine. Ok. M-am tuns singură. Oh, și de câte ori? Da, cum tu, nu? Da, ba da, tot eu mă rad. De că nu mă Tot tuns și ăla. Păi dacă implică tu iară. înțeles. Am tras un pârț în public și am dat vina pe altcineva. Cred. Da. N-am fost, dar nu știu. Uite un om sincer aici. Nu. Nu țin Tu ai minte. fost sinceră de fiecare dată, Esi. Da, Eu am nu. făcut-o. Nu Tu țin de minte, dar obicei am faci spus-o. așa, nu eu. Nu-mi face reclamă. Da, e asta. Da, nu tai nimic. Am dăruit mai departe un cadou primit de la altcineva. Habar n-am. Păi dar de dar se face. Rai. Cred că am făcut asta, da. Mă bucur. Adică, mă rog. Am încercat marihuana. Și tu? Ok, trecem peste. Am lovit o mașină parcată. Parcată. Mă rog, da. Dar dacă știu, nu țin minte. Eu am lovit Păi o și zis oglindă. că ai. Păi eu am scris că am, dar eu știu, Eu dacă am lovit-o am- și n-am văzut-o. Eu am lovit pe cineva care era chiar în Bine, mașină. atunci trec, o dar nu oglindă. știu de Eram nicio... cu tine în mașină. Nu, Da. nu știu de niciuna, am schimbat-o, da. Așa. La mine era persoană Doar în mașină chiar, am doar avut să fiu- mega noroc. Ce? Haide, Nu, doar să nu fi știut așa. Haide, prea mult te științele. întinzi. Next. Am stat peste 24 de ore fără să fac duș. Ne, pe vapoare stai și câte o Eu nici săptămână. măcar n-am fost pe vapor și tot. Hai.
Am stat peste 48 de ore nedormit. Da, da, asta da. Și eu. Că în facultate de ce să dorm? M-am bătat atât de tare încât nu am putut să-mi aduc aminte nimic a doua zi. Ce dată e azi? Se vede că suntem tată și fiică. Am trăit experiențe paranormale. Ai? Da. Ia să-mi povesti și mie. Am înjurat în biserică. Eu așa de des mă duc. Ai? Da, la Ei, botez. dar M-am fără să împiedicat fără să și vreau. fără să vreau. Ei, La nu Mircea. contează. Și mi-a scăpat. Dar era nașă, nu se pune. Eram nașă mare. Am făcut baie noaptea în mare. Da? Și eu? Și tu? Da? Ia uzi. Păi cu mine. Ah. Ești convins că numai cu tine? Mă rog, bănuiesc. Am trimis poze nud. Nu. Nici eu. De ce râzi? Nu ar fi fost culme să vădam. Am căzut din copac. Trebuie să spun de câte ori? Eu oricum nu știu de câte ori. Am căzut. De asta am fost așa scăpat în cap. Gena. Am avut aventură de o noapte. Da, da. Oh! Habar n-am. În tinerețe. Da. Am fost și eu tânăr. Și încă ești, încă sunteți. A, Dar acum sper că nu mai ai aventură de o noapte. bonsoir. Hai. Am făcut crize de gelozie. Mulțumesc. Am făcut? Ai făcut, da. Ok. În tinerețe. Da. Băi, Mi-am pierdut virginitatea înainte de 18 ani. Am mâncat mâncare scăpată pe jos. Da, Cine n-a făcut-o? ce, știi, ospătare ce fac? Da. Am băut alcool înainte de a împlini 18 ani. eram mică cu vișinată, mă. Vișine... Da, compot. Vișinată. Compot. Vișine din vișinată. Înainte de 10. Și ultima întrebare, am mințit răspunzând la aceste întrebări. Da. Nici eu. Am fost sinceră. Am fost sincer. Mă bucur. Cred că mergeau mai multe întrebări, a? Mergeau, da. Cam scurt. Lasă că n-am prea multe de tăiat oricum din el, așa că o să iasă ca lumea. Și cam asta a fost. Dacă vreți mai... Puiul meu. Da, cam asta a fost clipul. Sper că v-a plăcut și că v-ați distrat alături de noi. Și sper să vă revedem mai des pe vlog. Să ne vedem mai des, ca să filmăm mai des. Băi, la ziua asta, Ne că mutăm în Anglia și o să fim mai... Așa, da. la ultima zi, ne-am gândit de când am venit. Dar atunci, știi, mă gândeam la modul că atunci o să fim sătui de voi, știi, da. Acum, Sătui de noi? Mi-am dat seama că nu putem să ne săturăm niciodată. Ți-ai dat seama că eu oricum... n-o Te-ai să mă- săturat de mult. Nu o să mă satur niciodată de copiii Știu. mei. Gata. Vă mulțumesc, vă pup și ne revedem cât de curând cu un alt video. Pa!